Salut! Am revenit cu al doilea episod din Sniper Elite 3. Să vedem ce facem azi în acest episod. O să fie un episod, eu zic că interesant, a doua misiune din acest joc. Hai să nu mai stăm și să-i dăm start. Și totuși destul de repede, foarte mult trebuie să mergem. Aici, nu. Nu trebuie să trecem fix la etaj. Chiar să faci el. Să mergem la targeturile pe care le-am luat. Nu știu, încă nu mai ajungem. Vă dai, mă trebuie să fie dispedit. Vă trebuie să vezi. Ups. Ups. Ok, ia să trebuie să fie. Unul e mort, celălalt. Le-a rezolvat. Să încercăm să jucăm noi stealth. Poate reușim chiar să nu omorăm pe nimeni. Ok, am făcut un takedown frumos acolo. Ăla cum mă vede prin boschet? Nu? La naiba. A anunțat pe cineva? Sper că nu. A, ala fac zgomot dacă vreau. Frate, stai să dau telefonul pe silențios. Gata.
E aici un comandant sau ceva ce trebuie omorât și trebuie să-i dăm search for intel. Adică să căutăm informații importante despre acest război, al doilea război mondial, la el. Serios? Dar unde e înăuntru? Da. Măcar stă și el cu spatele. Așa ar fi frumos. Da. Assassination. Sunt destul de sigur că ăla n-ar trebui să stea în picioare, dar n-am ce să-i fac. Ok, e clar până acum că jocul ăsta e făcut ca să-l joci stealth. Adică nu neapărat sniper, dar trebuie să-l joci așa tiptil, tiptil, fără să anunți foarte multă lume. Ăsta e un loc de la de ascuns. Ar trebui să mai dau și o tag la garduri. La gardieni din când în când. Tagging. Da, ar trebui. Da, hai să încercăm așa. Pe ăla dacă-l omor, o să pice în apă. Cum de n-am murit dintr-o lovitură? Dacă cade în apă e cam neajutorat pentru că nu-l poate vedea nimeni. Și tu, domnule, prefer să stau mai mult înainte să trag un glonț ca să fiu sigur că nimeresc. În loc să trag pur și simplu și după să o facă să-i trez. Era să-l las pe ăla în viață care dormea. Adică puteam să-l las treaz, da? Mai bine că n-am făcut-o. E vreun gardian pe aici, nu de altă, dar am ajuns destul de departe și n-aș vrea să pierd. Mi-e și frică să ies din crouch și mai, așa că mai bine nu. Pot trece prin apă, nu? Nu. Păi pe unde trebuie să mergem atunci? E un pasaj pe aici. Ok. Asta e unul dintre locurile pe unde trebuie să mergem pe burtă ca să putem trece. Ok, i-am dat tag și acelui. Și dumneata. Avem avantajul după ce le dăm tag, că știm în ce direcție se uită. Și putem ști dacă ne văd sau nu. Acum el se întoarce și nu-i deloc bine. O, domnule, vrei să rămâi în poziția în care te afli, te rog? Știi ce? Eu să mă asigur că sunt pe piatră. Ups. Ok, acum am unde să uit în direcția aia. Și eu am suficient timp să trec mai departe. I'm open from all sides. A few traps would help. E prin boschete și ar trebui să nu mă vadă.
Îmi zice tot asta. Interesant. Mai e unul acolo. Dacă îl omor pe ăsta, dar nu știu cu ce l-aș putea omorâ. Nu știu în primul rând dacă-i trea sau nu. E treaz. Pot da un distract acolo să văd. Și toți se uită în direcția aia. Mamă, sunt mult mai mulți decât credeam. E încă unul jos. Dar ei știu că eu sunt aici? Încă te văd, nu. Ei nu știu. Bam. Cap. A, mai e unul. Da, naiba. Și bang. Mai e vreunul. Poți și să-mi dau heal liniștit. Medkit bandage. Used to restore to health. Full health. Health. Ok, super. Acum ar trebui să fiu în siguranță. Hai că, nu. Ok, stai că am dus stealth-ul meu. Gata, suntem all clear, deci de acum se presupune ca și când ei deja ne-au uitat. Cel puțin în teorie, în practică nu știu cum funcționează. Disable. Ce e așa? De ce pare așa liber? Mereu când pare liber o să ajungi la... să vezi că nu e deloc liber. Cum a fost și acum. Părea oia doi acolo care se dau liniștit și dormeau. Hai că unul singur dorme. Pe jos acolo. Nu a văzut. La naiba. Taci din gură. O să încerc să mă urc în acest turn. Deoarece par un vantage point destul de bun. Și nu văd niciun inamic. Dar cu siguranță sunt o grămadă. S-a părut mie să mă vedea cineva acolo. Da, mă vedea acela.
face. Ok, pe acela o să-l sniperim. Oh, l-am nimerit. Nu pot să cred. Super. E unul acolo. Să văd dacă pot să iau informațiile de la... Ăștia au uitat de mine. Asta e ciudat. Cum le omor capitanul în față și după jumătate de minut au uitat de tine. Încăpem pe aici? Nu. Ok, hai să mergem repede jos, dar cu grijă totuși, ca să ne mai de aproape și să luăm acele documente. Ce? A, optional. N-ați văzut nimic. Oh, mă simt ca și când dau ninja diffuse pe CSGO. Cum am dat search-ul. Voilà. Bine, și acum trebuie să scăpăm, probabil. Nu? No? Mă. Ce mai trebuie să fac? Ai, serios? Final officer. Suntem aproape am ajuns. Și de aici încep gardienii și toate chestiile triste în viață. Nici nu o să mă chinui prea mult să-i curăț de pe jos, deoarece nu știu de ce. Dar sunt ok momentan. E unul în turn. Fuck. Mă vede. Să uită încoace. Trebuie să aștept să se întoarcă și după mă pot duce. Nu știu că mă ajută prea mult să mă urc în turn, vreau doar să-l omor. Pentru că are un vantage point extrem de mare. Și chiar nu mă ajută cu nimic chestia asta. Și bang, la pământ.
Ok, mi-aș putea folosi de vantage point puțin. Să le dau și tag ăstora. Să știu de cine să mă ascund. Nu e nimeni acolo. Un explosiv acolo. Mamă, și ăla e înăuntru clădirii. Adică acolo. Mai e... Cum de... Nu l-am văzut pe ăsta. Lui i-am dat tag. Nu. Gata. Cum putem face asta? Păi vreau o piatră ca să dau niște distractori. Vreau un distract acolo. Au auzit amândoi, lucruri ce e bine. Ăla m-a și văzut. Naiba. Ăla vine după mine, nu mai are treabă cu piatra. Ok, am scăpat de domnișorul acela. Aia sunt destul de departe. Hai bă, face asta cu capul. Probabil cu această mașină va trebui să scăpăm. N-am nici cea mai mică idee. Assassination. Z. Close. Și am scăpat. Cred. Ah, nu sau nu. Serios? Chiar trebuia să mă vadă ăla. Și acum unde mai trebuie să ajung? Bă, frate. Ok, mai e mult din această misiune, din câte văd. Cam asta a fost tot pentru acest episod. O să vedem ce se întâmplă data viitoare. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, share și subscribe. Și până data viitoare, v-am salutat.